numărul 110 în concurs, Mara Boană, Chitric, actul 3. Eu am început baletul când aveam 5 ani și au decis părinții să mă ducă pentru că era un hobby drăguț pentru un copil de 5 ani și am început cu doamna profesoară Simona Baicu la Liceul de Artă din Bacău. Am dansat pe mai multe scene și a început să-mi placă foarte tare pentru că primeam premii și era distractiv. Și i-am întrebat pe părinții mei, i-am rugat dacă aș putea să încerc să fac asta într-un mod mai profesional și atunci m-am înscris în clasa a 5-a la Liceul de Artă, la secția de coreografie. Am decis că aș vrea să ajung mai departe, să împing limitele și să trag cât de tare pot, să ajung undeva unde poate este mai bine. Și având în vedere faptul că în România condițiile pentru artă nu sunt chiar atât de bune, ca să faci ceva de performanță trebuie să ai și condiții, nu numai profesori și dorință de muncă. M-am dus și am dat audiții și m-au acceptat în școala din Mannheim. Eu m-am mutat de acasă la 15 ani și nu pot să spun că mi-a fost prea greu, sinceră să fiu, pentru că sunt o persoană destul de independentă, dar totuși eram foarte bucuroasă pentru că în sfârșit am reușit să îmi ating unul dintre țelurile de viitor. Dar mi-a și fost destul de frică, nu neapărat pentru că eram singură acolo, dar pentru că nu știam limba germană și nu știam ce va fi acolo. Și cu timpul am învățat, iar acolo am stat la o familie gazdă, care și ei vorbeau cu mine doar germană. Chiar mi-a plăcut acolo, a fost o perioadă din viață destul de bună. Și acolo am descoperit chiar condițiile pe care le-aș fi vrut. Am dat audiție la școala de balet din München, unde m-am și acceptat la programul de facultate și acolo a fost o experiență wow! Am dansat în câteva spectacole de la Opera Națională din München și a fost o experiență pe care nu se poate uita așa ceva, pur și simplu. Atunci când veneam acasă, trebuia să scriu într-un timp foarte scurt toate tezele și testele pe care nu puteam să le dau cât eram în țară. Am decis să mă mut în Ucraina și acum sunt studentă la Colegiul de Coreografie din Kiev. Atunci când avem spectacole, mai ales, devine mai greu decât când avem ore pur și simplu de exersat, să spunem, ore de studii. Pentru că atunci ai și orele de studii plus repetiții. Noi avem balet de 6 ori pe săptămână, de luni până sâmbătă. Și mă duc în fiecare dimineață acolo la școală, după care avem ora de studii, timp de 2 ore. Iar după aceea mai avem și alte materii, de exemplu dans de caracter sau dans modern, dans contemporan sau pas de deux, duet. Dar acum am avut mai multe repetiții pentru că am dansat la Opera Națională din Kiev în spectacolul Spărgătorul de nuci și am avut 3 roluri, ceea ce a fost destul de greu pentru că necesită foarte multă pregătire și am avut emoții foarte mari. Aveam autobuzul la 8 dimineața și ajungeam la 9 la sala de balet, iar după aceea eram acolo în unele zile și până la 9 seara, repetând. Vorbitorii de rusă din balet sunt așa, țin unii cu alții, să spunem. Și îmi era destul de teamă pentru că eu încă nu vorbesc rusă prea bine și atunci nu vorbeam chiar deloc. Când am decis că aș vrea să mă mut din România, părinții inițial nu prea au fost de acord, deoarece toate discuțiile pe această temă au început când eu eram în clasa a 7-a. Dar eventual i-am convins pe părinții mei că asta este ce vreau să fac și
că am conștientizat faptul că pentru a ajunge unde vreau, trebuie să ajung în altă parte, unde am mai multe condiții. Baletul, ca în orice meserie, de fapt, da, este foarte greu să avansezi mereu, chiar pe merit, pentru că, bineînțeles, că mai intervine și influența altor persoane pe care le cunoști, sau, de exemplu, naționalitatea mai contează uneori și depinde de foarte multe lucruri succesul tău, din păcate nu doar de talent. Când am fost la una dintre școlile pe care le-am spus mai devreme, nivelul de discriminare puțin a fost destul de mare. Câteodată aveau prioritate la ce roluri primeau și dansau. Da, mereu, nu știu, e așa greu subiectul ăsta. Da, este destul de păcat totuși, pentru că într-o meserie în care ar trebui să conteze foarte tare cum arăți și cum te prezinți tu și ce tehnică ai, contează foarte tare și naționalitatea, de exemplu. Da, există mult mai multă lume decât ați crede care ar putea să facă balet după date fizice, dar totuși nu foarte mulți reușesc, foarte mulți copii talentați. Din păcate nu reușesc să ajungă la o carieră profesională pentru că intervin și factorii psihologici. Baletul, care pare să fie ceva atât de drăguț și firav, da, că de fapt în spate se întâmplă totul cu țipete și nervi și da. În balet mi se pare foarte special pentru că suntem destul de mulți care ne alegem acest drum. Bine, noi spunem că suntem mulți, dar comparativ cu majoritatea nu suntem deloc mulți. Dar mereu când te duci la un concurs, de exemplu, sau călătorești undeva cu baletul, nu știu cum, dar mereu se întâmplă să te întâlnești cu cineva cu care te-ai mai întâlnit mai de mult. Să zic de nivelul de șmecherie. Spune-ne despre nivelul de șmecherie. Când ești pe scenă, se simte așa frumos, pentru că te gândești, wow, toți oamenii ăștia din sală au venit să ne vadă. Și, nu știu, cam atât cred.